Salutare internațiune, numele meu este The Enderman PL și astăzi o să facem partea a doua din Block Party. Suntem împreună cu Coco 1, 2, 2, 3, Mamă, era care să cadă. era să cadă, că n-am văzut și eu. Da, salutare. Dovadă pe filmare. E și lângă tine ăsta. Primul. Primul ce primul? E 0-0, da? Da, 0-0. O să facem 3 meciuri dacă e 3 meciuri, nu facem mai multe. 3 meciuri, da. Băi, ce e o linie, uite, pot să cad. Știi? Să te mor mai repede. 2 din una, știi? E asta din jumătate iar. De ce vii după mine? Nu, că am pus pe aia și nu era, știi? Șmecherii. Tot harta asta, mă, nu-mi place. De ce nu-ți place, mă? Mamă, nu o să cadă nimeni. Nu. Mie-mi zici. Mamă, ce-mi place melodia asta. Nu-mi place. De ce să nu Deja placă? devine stresantă. Pontea. Chestie. Și-o văzut să și-o, dar l-am luat. Ce ți-a dat? Orbire, blindness. Nu mai văd nimic. Gata, acum mi-a trecut efectul. Cred că stau bine, nu? Am găsit amândoi. Și puneam pe blocul ăla și parcă Deci- mi s-a părut că ăla ar trebui să fie. Stai o leac, deci a fost eliminat Coco în 2-3 de Ender, deci e Ai 1-0 câștigat pentru tu. mine, e 1-0 pentru mine, Oprește filmarea. o să revenim imediat. Am revenit, internațiune, cu a doua rundă din Block Party. Nu pot, nu mai merge, mi se blocase. Eu nu mai știam care dintre ele. Oh, da, cu știi, ia, du-te pe ăla să vezi dacă e adevăratul. Da, Și afli imediat. exact. Ai trăit în minciună. Bă, nu-i corect, ai 1-0. Totuși, e dacă am fost deștept și am sărit. Da, chiar contează că sari. E-te Ah. pe la pe jos, nu s-a logat. Trebuie să-ți dea spawn acum. Poate vezi să câștigă el, știi? Nu, n-are cum. E, n-are. Ba da, are. Nu e meci. E, nu. Nu e înscris acolo pe site-ul ăla, știi? Așa, eu, hai mă, hai. Roșu. Ai tăi și se ceartă acolo. Da, contează, nu contează. Bă, eram cols, bă, am pierdut băga mea și... Soarta. Ia uite, bă, ai câștigat. Este... Mai jucăm un meci ca să fie mai mult? Sau Da. facem... O să revenim cu al doilea meci imediat. Al treilea. Gata, am revenit cu a treia rundă și decisiva. Decisiva pe naiba, că oricum... Da, deci oricum am făcut eu 2 runde. Asta o să fie ceva la mișto. Da. Dai. Bă, dar nu se poate, mă, ce naiba, nu știu. A fost aiurea. Urâtule, ești un urât. Este mai frumosă. Auzi, ce skin șmecher am. Uitați. Față de ăsta. Și acum să fac eu tșș, bum! Corect. A căzut unul. Ești șmecher, mă, mie se pare șmecher. Creeper-ul ăsta, șerif. Creeper, șerif. Eu sunt un Enderman în foc. Nu e asta. Te-am văzut pe tine pe un bloc și am venit și eu. Oh, a căzut Da. în spatele nostru. Da, am căzut în spatele nostru. Corect. Oh, a luat cineva beacon. Da. A, nu. Am căzut, bă, mi se blocase, nu-i corect. Și asta a fost tot YouTube. O să venim și cu episodul al 3-lea. Pa, pa!